Ne-a reîntors în platoul studioului Televiziunii Plus, Suceava. La tema noastră, Traian Brăileanu, universitarul bucovinean redescoperit, un studiu realizat de domnul Radu Florian Bruja, lector universitar, doctor la Universitatea Ștefan cel Mare, Suceava, prefațat de domnul Mihai Iacobescu, profesor universitar, tot la Universitatea Ștefan cel Mare, Suceava. Vă propun să continuăm ideile noastre legate de Traian Brăileanu și vă adresez următoarea întrebare. Spuneți-mi, Traian Brăileanu a fost ușor naiv în gândire în anii 40 de ministeriat, pentru că el a fost și ministrul educației și cultelor de la acea vreme, când spunea, vom avea o țară bogată cu miniștri săraci. După opinia mea, și o să-l rog pe autor să o întărească sau să o completeze sau să o corecteze, nu era un om naiv, era un om extrem de profund, era partizanul, susținătorul și promotorul unei ideologii care cerea ca în politică oamenii să fie morali, să fie onești, să fie cinstiți cu ei înșiși, nu să se preocupe de căpătuială, cum o fac cei mai mulți în toate timpurile. Și dacă s-ar fi realizat acest deziderat, era așa, cum a spus-o el, o țară bogată cu miniștri săraci. Sigur că eu aș da un alt exemplu care nu face obiectul nostru. Antonescu, de la început până la sfârșit, în momentul în care a intrat ca șef al statului și cât a colaborat cu legionarii și după, a instaurat o ordine în întreprinderi, o disciplină exemplară și amenința patronii, dacă nu dau drepturile muncitorilor, chiar cu destituirea sau cu pedepsirea lor în condițiile războiului. Un profesor a meu de contemporană, foarte cinstit, spunea așa: nu se prea putea face grevă sub Antonescu, pentru că dacă patronul era socotit vinovat, era aspru pedepsit. El trebuia să dea oamenilor drepturile care li se cuveneau. Antonescu este el însuși un exemplu. El a terminat, nu mai e în fața plutonului de execuții, dar tot atât de modest, tot atât de sărac, pe cum intrase. Nu se cunoaște preocuparea lui de a-și face o vilă, de a se căpătui, de a nu știu ce lucruri face. Acest Traian Brăileanu, și colegul o va spune, era tot un om extrem de cinstit. Nu era naiv, era un profund, un om moral, un om în spiritul ideologiei teoretice a noii mișcări, care era o formă de protest împotriva politicianismului acesta tradițional, corupt și venal și neofanariot. Este interesant de văzut dacă avea susținători sau îl putem considera ca ultimul samaritean în perioada lui. După părerea mea, avea enorm de mult susținători și avea chiar floarea intelectualității României. El a creat, e adevărat, la Universitatea din Cernăuț, pe parcursul anelor 20-30, o întreagă pleiadă de intelectuali din sânul românilor din Bucovina, care, acele grupări numite Iconar, care a împărtășit în bună măsură speranța idealului izbăvirii, pe care, citesc cele două cuvinte, care reprezentau până la urmă mesajul care i-a atras cel mai tare înspre mișcarea legionară. Mișcarea legionară a venit pe un val de popularitate în momentul în care a încercat să despice apele în două și să, ca orice mișcare de orientare totalitară, care încerca să creeze un alt fel de coeziune în sânul românității decât cea care fusese până atunci generată de partidele politice. Iar unul din dezideratele acestei drepte românești radicale a fost tocmai sacrificiu pentru ideal, pentru destin, pentru neam.
Ori formula lui Traian Brăileanu pe care ați găsit-o cu vom avea o țară bogată cu miniștri săraci, era în fond idealul pe care și-l propusese dreapta în anii 30. Problema este că frământările politice, tulburările și derapajele politice din anii 38-40 au făcut ca în momentul în care au ajuns tocmai ei la guvernare, România se află într-un moment extrem de dificil. Ne aflam exact în momentul în care Basarabia, partea de nord a Bucovinii, Cadrilaterul și o bună parte din Transilvania, plus intrându-se secuiesc, fuseseră desprinse de niște, hotărâri externe datorită schimbării raporturilor politice internaționale ale epocii, și România atunci a fost în unul din cele mai dificile momente din întreaga evoluție în secolul 20, dar aș zice din întreaga evoluție din istoria României. Mă refer la România cu statul cu denumirea asta. Ei, atunci nici nu existau alte soluții decât sacrificarea pentru un deziderat. Ideile anilor 30 plus cu realitățile anului toamnei anului 1944 i-a impus lui Brăileanu o astfel de gândire. Problema a fost că România nu a găsit atunci soluția ca în toate structurile de stat să se găsească oamenii cei mai competenți. Altfel, dacă ar fi să judecăm corect pe miniștrii din guvernarea național-legionară, dar și din perioada antonesciană, păi toți miniștrii au fost săraci. Din păcate și România a fost săracă. Și săraci, da. Și personalități importante, de pildă, iată, mă gândesc la istoricul Pepe Panaitescu, mă gândesc la filozoful Petrovici, nume care în cultura românească au însemnat foarte mult. Într-adevăr, a fost un moment de mare răscruci. Eu vreau să spun că am văzut arhivele din Suceava în primii ani și m-am înspăimântat ce probleme s-au creat în țară odată cu prăbușirea frontierilor, când din teritoriile care au fost răpite în urma arbitrajului marilor puteri și din Transilvania și din sud și de la Răsărit și din nord, oamenii s-au refugiat aici cu familii, cu tot ce puteau, sau uneori goi, și trebuiau găzduiți, trebuiau primiți așa cum trebuie, și aici meritul lui Antonescu a fost extrem de mare, pentru că a organizat cu foarte multă rigurozitate primirea și rezolvarea acestor. Trebuie spus, Traian Brăileanu a fost ministrul educației. Ori una din marele probleme cu care s-a confruntat încă din primele zile ale ministeriatului a fost integrarea pe posturi a profesorilor, învățătorilor aflați în refugiu, inclusiv a universitarilor de la Cernăuț. Este un lucru care mie mi s-a părut personal excepțional. Deși erau rivali politici Traian Brăileanu cu Ion Nistor, fost ministru liberal, în momentul în care ei s-au aflat în refugiu la București, Traian Brăileanu, în calitate de ministru, a avut grijă să încadreze pe posturi majoritatea profesorilor universitari de la Universitatea din Cernăuț, indiferent de orientarea lor politică sau de adversitățile politice de moment. Situația de atunci obliga autoritățile statului să își ajusteze foarte bine politicile în așa fel încât să găsească soluții pentru atâția oameni aflați temporar într-o situație foarte dificilă. Și am să mai adaug un lucru, a fost gândirea lui Antonescu, nu știu bună rea, dar el a gândit așa, pentru a face cât mai puține cheltuieli bugetare, să se comaseze ministerele. Din păcate, în cazul Ministerului Educației, Ministerul Educației a intrat împreună cu Ministerul cu Cultele și Patrimoniu, și ceea ce noi numim astăzi Ministerul Culturii. Deci el a avut două domenii total diferite, cel de-al doilea, adică cultele și patrimoniul, scăpându-i total din ceea ce pricepea. Noi am mai avut atunci un ministru tot bucovinean în acea guvernare, Vasile Asinski, care a intrat tot pe un dublu minister, Ministerul Muncii și Ministerul Sănătății comasate. Ori a fost extrem de dificil ca să poată să integreze în 3 luni de zile, să poată să integreze toate departamentele, toate structurile, în așa fel încât ca acele ministere să fie funcționale, la care s-a mai adăugat un dezastru natural
enorm pe care eu l-au suferit cu tremurul din noiembrie 1940, un cutremur considerat mai mare decât cel din 77, care a dus la distrugerea școlilor, foarte multe clădiri șubrede în care nu se mai putea intra. A început și o iarnă foarte grea. În Bucovina se știe că în iarna aia a fost o iarnă extrem de grea. Au fost probleme extraordinare de mari, pe care din păcate oamenii ăștia n-au avut timp să le surmonteze. Fără să fiu deloc răutăcios, aș putea spune că vorbele lui Brăileanu, vom avea o țară bogată cu miniștri săraci, ar trebui să devină lozinga zilelor noastre. Ar trebui, cu îndoială. Da. Realitatea a fost crudă, dar așa erau vremurile de atunci. Și aș dori să vă adresez următoarea întrebare. Căror motive se datorează antisemitismul lui Traian Brăileanu? Antisemitismul era rezultatul realităților istorice de aici, unde, așa cum a spus și colegul și prietenul Florian Pruja, Radu Florian Pruja, evreii dominau viața financiară, comerțul, comănuntul, anumite sectoare. Deci, acesta era un alt aspect. Sigur că celălalt aspect era anticomunismul. O parte din evrei încă de pe atunci, și se cunoștea acest lucru, făceau jocul URSS-ului. Aici nu intră în subiectul meu, dar vreau să vă spun că atunci când s-a organizat Muzeul Județean, am fost trimis de secretarul cu propaganda de atunci la Rădăuți să vorbesc cu o întreagă stradă pe care locuiau ilegaliștii. Am aflat, deci asta era prin 72-75, că ei aveau o pensie de 5.000 de lei, salariul nostru maxim atunci a unui lector era de 1.800. Și am întrebat dacă au păstrat documente din activitatea lor ilegală. Nu. Zice, nu am păstrat niciun document pentru că am fi fost prins și, mă rog, pedepsiți. Ce făceați, am zis eu. Deci am avut o adunare cu vreo 30 de ilegaliști la Rădăuți, pe strada care merge spre Putna. Mi-au răspuns foarte deschis. Noi eram înregimentați în celulele de partid și trebuia să raportăm la Cernăuți și de acolo în URSS care erau punctele nevralgice pe linia de apărare Carol al II-lea. Eu cu 5 ani de facultate nu știam ce înseamnă linia de apărare Carol al II-lea și atunci mi-a explicat că de-a lungul Nistrului, mai ales în zona cetăților, erau făcute niște cazemate, era un fel de linie Maginot, o caricatură, ca să zic așa, o epigona linie Maginot de-a lungul Nistrului și ei raportau unde oamenii făceau sabotaje și puneau pai în loc de prundiș ca să poată sparge mai ușor zidul de apărare. Deci ei erau informatori. Noi știm că organizațiile comuniste de la noi erau dominate. Există statistici în privința asta pentru toate teritoriile. Erau dominate de alogeni. Erau evrei în primul rând, erau maghiari. Aici, cine a fost? Vasile Luca și alții care erau... Deci antisemitismul era foarte justificat, anticomunismul la fel, a fost în permanență, a fost prezent pentru că rușii trimiteau aici agenți și aveau piloni pe care se sprijineau în rândul mișcării ucrainene. Deci era o problemă. Chiar și dumneavoastră în prefața la acest studiu spuneți că în arhivele cernăuțene Brăileanu se afla în fruntea unei liste de 23 de personalități puse sub strictă supraveghere a Inspectoratului Regional de Poliție. Deci era urmărit pas cu pas fiecare mișcare. Eu am avut ocazie să citesc multe rapoarte ale jandarmeriei și colegul le-a parcurs chiar pe toate.
jandarmeria noastră, cea de sub ordinul lui Carol al II-lea, avea de pildă ordinul, să urmărească mișcarea ucraineană, mișcarea comunistă pe care o bănuia și avea și dovezi că este în solda Uniunii Sovietice. Însă, pe de altă parte, așa cum colegul susținea într-o lucrare anterioară, Carol al II-lea și Partidul Unic, a fost o vreme în care lupta se da între democrație, pe de o parte, și mișcarea extremistă de dreapta, mișcarea legionară, până când Carol avea să facă încercarea aceasta nereușită de rocadă să-i atragă pe legionari, dar prea târziu, după ce a decapitat mișcarea legionară, așa cum știm, la întoarcerea din vizita care a făcut-o în Occident. Deci problema a fost extrem de complicată. El a fost urmărit o bucată și de poliția românească. Sigur, a fost colaborator în timpul lui Antonescu, cât vreme s-a colaborat cu mișcarea legionară până în 21-22 ianuarie. Pe urmă, cu care Antonescu a avut o relație proastă, altfel Traian Brăilean nu s-a înțeles. E undeva o formulă în care chiar dovedește asta, când Antonescu îl considera un fel de sergent, un om care era pus acolo să execute niște ordine. Traian Brăileanu era un profesor universitar, era un om cu o operă universitară sociologică remarcabilă, recunoscut în Statele Unite la un moment dat. Universitatea Columbia, da, membru. Premiat acolo. A fost un om care traducător din limba germană, filozofiei germane până atunci. Asta nu e un lucru foarte ușor. Ei, erau doi oameni cu două caractere, două firi total diferite. Nu încăput în același minister, în același guvern. Traian Brăileanu și vrut să plece, a rămas până la urmă și din păcate a pățit tocmai nefericirea de a fi ministru a educației în acele zile nenorocite din 21, 22, 23 ianuarie 41, zilele rebeliunii, în care a trebuit să plătească. În cele din urmă, Antonescu nu l-a băgat între vinovații de declanșarea evenimentelor, dar l-a privat în fond de drepturile sale până la urmă profesionale, pentru că el a fost pensionat mai devreme decât vârsta, lege pe care tocmai el a dăduse, a fost pensionat înainte de 65 de ani, a făcut de două ori detenție, iar în 44, în toamnă, a fost arestat de nou regim de la București comunist, intrat în așa numit guvern Antonescu, vinovat de dezastru țării, de crime împotriva umanității și nici nu mai știu câte sunt acolo, în ceea ce s-a numit procesul Marii Trădări Naționale. Este imaginea lui chiar în boxa acuzaților în momentul în care Antonescu își susține apărarea. Și sunt câțiva miniștri acolo, pentru că nu toți mai erau în România sau chiar în viață în momentul ăla, în 46. Se poate spune despre Traian Brăileanu că, în afară de cariera universitară, sociolog, filozof, în perioada guvernului legionar, cât a fost în ministeriat, a fost un reformist. El a dat foarte multe decrete. Chiar și dumneavoastră spuneați de acel decret privind vârsta de pensionare a profesorilor universitari. Care nu o lege a învățământului. Care îl atinge și pe Nicolae Iorga, din păcate. Nicolae Iorga, un titan al acelor vremuri, care, din păcate, săvârșește prost sub acel atentat odios. Ei, universitatea, beneficiau de un decret din anii 37 prin care erau numiți pe viață. Da, au fost în universitate. Vine Traian Brăileanu și abrogă acest decret și le bagă vârsta de 65 de ani, care, cum spuneați și dumneavoastră în pauză, se menține la ora actuală prin ministerul în funcție. Se întâmplă? Poate Iorga ar fi fost tolerat, deși Antonescu, așa cum arată colegul în carte, n-a fost de acord. Între legionar și Iorga se cunoaște că a fost un conflict care a dus în ultima instanță la arestarea lui Corneliu Zelea Codreanu. Pe urmă, după percheziții, s-au pus și alte acuzații în spate și în cele din urmă a fost lichidat. Acum, legea cu pensionarea la 65... După părerea mea, cred că s-a făcut și atunci, așa cum se face și acum,
sub imperiul redistribuirii cadrelor, a face loc celor mai tineri, deși în toate democrațiile există și cazuri când oamenii lucrează până foarte târziu și uneori... Atunci, eronat s-a crezut că profesorii mai în vârstă sunt mai degrabă apropiați de ideile moderate, apropiate comunismului. S-a crezut în eroarea asta și a căzut în plasa acestei greșeli, inclusiv Traian Brăileanu. Pentru că legea urmărea, în fond, eliminarea din structurile învățământului, mai cu seama învățământului superior, a profesorilor cu simpatii de stânga și simpatii comuniste. Ori, în realitate, s-a dovedit că nu au fost scoși tocmai ăștia la pensie sau eliminați în afara sistemului educațional. Din potrivă, au fost eliminați profesori, cel puțin în cazul lui Iorga, este clasic, care a fost un anticomunist convins dintotdeauna. Sigur. Iorga a fost tot un om a dreptei, tot un intelectual de dreapta, tot un om care apăra naționalismul, doar că viziunile erau diferite. Brăileanu a greșit acolo. A fost o greșeală în activitatea lui ministerială. Altfel, oricum, într-unul din cele mai delicate momente din istoria neamului nostru. Acest Traian Brăileanu, acest universitar de excepție care s-a născut la Storojineț și și-a găsit sfârșitul în temnițele închisorii Aiud în timpul guvernării Petru Groza, a avut și niște încercări literare. La Bilca s-a născut Traian Brăileanu. La Bilca, dar este în zona de frontieră aici. Spuneți-ne câteva cuvinte, mai avem 3 minute, despre încercările literare ale lui Traian Brăileanu. Ca orice intelectual român în perioada dinainte de 1914, a fost implicat în apărarea și prezervarea culturii române, a limbii române, sub orice formă. Și exista atunci un fel de ordin nescris: scrieți în limba română, nu mai scrieți în limba română. Într-o lume în care mediile intelectuale aparțineau culturii germane. Și atunci era foarte important pentru oricine care era român și intra în aceste medii, să scrie în limba română. Ziarele românești, literatura română dinainte de Primul Război Mondial, erau o formă de apărare a culturii și a valorilor naționale. Ori Traian Brăileanu a crezut toată viața lui, până din tinerețea lui până în ultimele zile la Aiud, în temnița comunistă, a crezut în valorile culturii române. Ori în tinerețea lui, de asta am și numit încercări literare, este strict, mi-aparține formula, a încercat să scrie nuvele și schițe despre mediul rural românesc din partea austriacă a Imperiului Bicefal și a modului lui de raportare la realitățile acelei epoci. Dacă o să citiți, și asta e recomandarea mea, Nuvela Irina, o să vedeți exact acolo o poveste simplă, banală, clasică, o poveste de iubire dintr-un român care se apropie de mediile culturale germane, se căsătorește din interes cu o nemțoaică, dar iubește în satul lui o româncă. Ei, din acea iubire se va naște până la urmă un copil, dar el va sfârși până la urmă tot deznaționalizat într-o lume urbană, dar neromânească. Sunt povești absolut banale altfel, dar erau încercările tânărului intelectual pe atunci, Traian Brăileanu, de a creiona o lume care ulterior avea să pună. Interesant. Și aș putea adăuga că aceste încercări ne-l dezvăluie pe Traian Brăileanu ca un foarte bun cunoscător al realităților rurale, a prezenței evreilor în cadrul crâșmelor, a notariatelor de la primării. În același timp, aceste încercări literare, după părerea mea, așa cum arată și cel care le-a analizat în rezumat aceste încercări, el i-au dat mai târziu ușurința de a se exprima, pentru că el va rămâne definitiv în cultura noastră și în cultura lumii ca unul dintre cei mai mari sociologi. Dacă, mă rog, am avut un Dimitri Gusti, dacă am avut un Petre Andrei, el își are locul lui extrem de original și culmea este ironiei că dacă Manoilescu este prețuit în America Latină pentru gândirea sa economică în domeniul țărilor mici,
și astăzi este extrem de prețuit și la noi nu este în acest sens, trebuie să vină momentul ca Traian Brăileanu să-și ocupe locul pe care îl are ca mare sociolog. Autorul aici nu și-a propus să abordeze și acest aspect, lăsând treaba sociologilor, dar pentru viața și personalitatea lui, cartea este cheia principală, pentru că reconstituie pe bază de documente viața, activitatea, concepțiile și permite înțelegerea mai deplină și mai nuanțată, mai complexă, a gândirii sale ca un mare sociolog care va rămâne. Domnule profesor Mihai Iacovescu, vă mulțumesc foarte mult pentru participarea dumneavoastră la această temă și oricând cu cea mai mare plăcere și la alte teme lansate de emisiunea Lumea în care trăim. Mulțumesc și dumneavoastră, domnul profesor, vă doresc mult succes și pentru cei interesați, această carte se găsește la editura Junimea. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit, vă invit joia viitoare la aceeași oră la o nouă ediție a emisiunii Lumea în care trăim și nu uitați, construiți în bine lumea în care trăim. La revedere și numai bine!